mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Rene să trăiască, Rene să trăiască, la mulți ani. Hai să vedem, hai, girls! Bravo! Plângea la mic, cântau toți, nu? La școală, că abia e ora de muzică. Și mi-era ciudă pe aia și mă chinuiam să cânt și eu mai voce, n-ai talent. Mi-am nimerit tot dezastru. Ok, filmează-și tu restul lumii. Am stat să aprind mine. 6-7 am fost ok. Hai că le punem la Stai. Hai să cântăm toți și după aia când am apucat să cântăm și voi, săracii mă acolo în spate, voi și cu mic. Voi numai playback. Voi numai, voi.